Am fost prost, am fost inconștient, am trădat marca. După cum vedeți, cum am spus, am trădat marca. Mi-am luat un Mercedes C-Class din 2023. Codul lui, ca și cum ar fi, e W206, din ce știu eu. Ce să vă spun? Asta e mașina. Același cadru cum era și cu BMW-ul. A durat ceva, sincer, să-i fac prezentarea, pentru că, sincer să fiu cu voi, chiar mi-a fost lene. Ca să vă spun niște specificații despre ea, nu prea am ce să vă spun. Este un 2 litri diesel de 200 de cai putere cu mild hibrid. Are 16 valve în linie 4, cum ar veni 4 căcat. V-ați prins voi, că nu știu eu termen, dar știu eu citez pe ChatGPT acum. Are o cutie automată de 9, cu 9 trepte, tracțiune spate, 0-107,3 secunde, ce să vă mai spun? Nu cred că am ce să vă mai spun mai mult. Da, are, vin cu aline. Să pun eu un blitz de la mine aici. Ce are jantele astea care zici că sunt direct oală, urâte rău. Frâne ventilate pe față, discuri, pardon, pe spate normale, jante în două lățime alea de AMG, are pachet full AMG, interior-exterior. Mașina nu este full option cum era BMW-ul, dar am luat-o la kilometri mult mai buni, adică 50.000 de kilometri. Se simte diferența, frate, chiar se simte. Și acum, ca să vă arăt la interior, că ăla sigur vă interesează pe toți, vin în partea asta, Alin. Display-ul ăsta, stați așa să-i dau o cheie. Uite mă, așa. Acest display se schimbă după bunul plac, nu mai avem lichid. Adică dacă vreau să merg decent, să nu se vadă absolut nimic decât ceasurile astea, pot să le schimb și automat se schimbă și asta. Și dacă vreau îi fac așa și se vede decât atât. Mai avem modul sportiv, care este, adică mie ăsta mi se pare cel mai ok, ăsta și cu ăsta, clasic. Cum vedeți aici 60.000, eu am de 10.000 de kilometri. Ce mai avem? Navigație, ăsta și ăsta mi se pare interesant și pot să l-am ținut ceva vreme. Adică îi dai așa zoom și se vede exact unde suntem. Uite la cum se vede. Așa. Mai e ăsta de asistență care vedem așa în față. Închide puțin animul, așa. Dacă mergem acum... Stați că trebuie să las frâna de mână eu. Ce mi se pare dubios e faptul cu frâna de mână, că e diferit față de alte mașini, cu totul și cu totul altfel. Dacă ne apropiem de mașina lui Alin care este aici, să vedem dacă o detectați. Apare mașina și gen păstrează distanța față de ea, adică are și distronic, are senzor de ploaie, are ce vrei și ce nu vrei în mașină, are CarPlay. Ăsta este cu, l-am făcut eu să fie, să apară. Asta e mașina mea, asta e data, CarPlay de fabrică, wireless. Bă, mai multe, are interiorul cu full gen luminuțe și luminuțe, v-ați prins voi. Așa, liminuțe. Așa, dacă intrăm la lumină, ambientală, culoare, avem monocromul care are efectiv, dar ce culoare vrei tu, toată paleta de culori este aici, nu e ca la BMW să am decât unele culori sau cum aveam la BMW câteva culori. Am aici iar ambiental, iar și rozul ăsta e foarte frumos și am și multicolor care are niște preseturi, să zic așa. Dar mie nu prea îmi plac pentru că n-am luminile în grilă. Dacă aș fi avut luminile în grilă, s-ar fi văzut totul mult mai ok. Dar neavându-le, automat nu le am. Ce avem aici? Instrumentarul de lateral. Ăsta este automat de faruri pe poziții. Ăsta e de parcare stânga-dreapta, depinde cum o parchezi. Asta sunt luminile, asta e ceasta de pe spate. Aici ăsta îmi place foarte mult cum e ca design. Ăsta mi se pare super, super frumos. Și ăsta așa, gen... Bă, și sincer să vă spun, este primul model de C-Class care îmi place la interior. Celelalte îmi plăceau mult la exterior, dar ăsta e primul care îmi place la interior. Ăsta e interiorul mașinii.
Nu e full, cum am spus. Hai să vedem și spate. Da, mie îmi place și așa. O să-i pun eu, în schimb, dacă dai tu un cadru aici, de acolo în spate, o să-i schimb astea, ventilațiile, și o să-i le pun luminate. Tableta mică, nu este aia mare, să-i punem contactul. Dar mie mi se pare destul de ok și asta, chiar dacă nu e aia mare, eu sunt mulțumit de ea, n-am probleme cu ea. Mai mult atâta, cum am spus, am renunțat la foarte multe dotări, tocmai pentru faptul ăsta, să nu mai am probleme cum aveam cu cealaltă. Adică se simțeau deja kilometri mulți. Ăsta e spatele. Că am văzut că Alin se ducea în spate și să-i dau cadru cu totul. Ăsta e și spatele mașinii. Mașina n-a venit cu chrome delete de fabrică, i-am dat eu chrome delete, o să vă las eu câteva filmări aici, dacă le mai găsesc în telefon. Când i-am dat chrome delete. Farurile nu sunt alea full. Na, ce pot să vă zic de mai multe despre o mașină decât atât. Nu știu, câte minute avem mai? 3 minute? Bun, și cu cadre cred că o ducem în 5, dar nu, că îi tragem cumva de un 10 minute măcar. Ce să zic mai mult la asta? Evacuarea o are aici, sub. Astea sunt tipsuri fake, iar evacuarea e sub mașină, are 2 evacuări. Mașina, v-am zis, e diesel cu AdBlue. Spațiu în portbagaj, altceva față de BMW. Adică chiar se simte altceva față de BMW. Bine, pe lângă că am toate chestiile aruncate acum aici, nu mai contează. Aia să fie cea mai mică problemă. Am și spălat tot asta, făcut înapoi de boală. Și acum nici nu știu ce să vă mai zic mai mult la asta, pentru că, na, farurile sunt LED High Performance. Poți să-i dai tu un cadru aici, de aproape? LED High Performance. Nu sunt alea full, că n-au albastru în ele. Ți-am zis, Chrome Delete, o să vă dau cadru de acolo. Ce am făcut în schimb și n-am vrut Chrome Delete a fost la stelele astea. Mie mi s-a părut că arată mult mai bine așa cu ele decât dacă i-aș fi dat Chrome Delete. Tu ce zici, Aline? Adică dacă i-aș fi dat un Chrome Delete, probabil nu s-ar fi văzut la fel de bine. Deci, vă las cu prezentarea în continuare. O să mai dau câteva cadre. O să trec în partea aia acolo și o să dau câteva launch controluri, să zic așa. O Alin o să mă filmeze și o să pun și un cronometru și o să vă dau și din interior un cadru, un cerc. Deci, hai să vedem cadrele.